Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Last Day on Earth. Deci haideți să începem. Astăzi o să iau loot-ul care ne-a mai rămas și să vedem. Mi-a dat pistol. Super. Și apa o să o beau. Mi-a dat pistol. Prima dată când am pistol. Super tare. Și pe asta o să o beau. Put. Ce? O să trebuie să fac un duș? Ce trebuie să fac? Iară, bă, pișă-te, hai. De ce care are nevoie de baie? Eu nu vreau nicio baie. O, luput! S-a împuțit ăsta. Hai să mergem, că mi-e frică să nu mor. Am luat pistolul, ceea ce e foarte bine asta. Ok. Ajungem acasă imediat. Ce e asta? Așa. Așa, trebuie să-mi fac ăla pentru baie, dar nu știu cum să o fac. Ok, am nevoie de iron, de lemn. Asta am nevoie, asta am nevoie. Iron. De asta și lemn mai trebuie. Repede. Căput. Gata, pot. Cum o pun? Unde? Aha. Ai. După ce că sunt de treabă. Take a shower. Trebuie neapărat. Gata. În episodul de astăzi, ei bine, nu știu ce o să facem. Nu am nevoie de asta. Asta trebuie aici. Ce fac cu telefoanele sparte? Bă, pistolul o să-l pun aici. În ocazii speciale.
O să am nevoie de un backpack mai bun. Dar cum îl fac? Basic backpack. Ok, o să fie foarte greu. Frânghie și de-ale. Ok. Frânghie și de-astea. Nu știu ce sunt. Da, cam același lucru. Nimic încântător. Ok, o să revin imediat.